Buzele reduse de volum. Și aici este o întreagă discuție. Sunt foarte multe persoane care au buzele subțiri, prea subțiri, fie că așa s-au născut, fie că odată cu înaintarea în vârstă, ele s-au subțiat. De exemplu, dacă ne facem o fotografie la 50 sau 60 de ani, vedem că buzele noastre sunt mai puțin cărnoase sau au mai puțin volum decât buzele pe care le aveam la 20 de ani sau la 30 de ani. Prin urmare, combatem îmbătrânirea buzelor cu injectare cu acid hialuronic, cu plastic, cu acid hialuronic. Însă, aici este vorba de o corecție, pentru că asta face chirurgia plastică și chirurgia plastică responsabilă, medicina responsabilă. Redă frumusețea care fie n-a fost de la bun început, fie s-a deteriorat odată cu trecerea timpului. Sunt foarte multe persoane care ar fi foarte îndreptățite să recurgă la aceste tratamente, la aceste intervenții, nu o fac de teama vulgarizării, pentru că suntem invadați de chipuri care au devenit vulgare, care au pierdut armonia și frumusețea prin mărirea de buze excesivă. Mărirea de buze excesivă este o boală, dacă vreți, o boală culturală, o buruiană, care ne-a năpădit peisajul de zi cu zi. Le vedem aceste buze mărite extraordinar de tare, disarmonios, le vedem la televizor, le vedem în reviste, le vedem pe stradă, le vedem pretutindeni și ele nu sunt frumoase, urâțesc chipul și nici măcar nu atrag privirile admirative nici ale femeilor. Pe femei le interesează poate mai puțin privirile admirative ale femeilor, deși acum trăim vremuri în care nu mai este chiar așa, dar nici ale bărbaților, ba din contra. Dacă ar fi să facem un sondaj, și poate că o să-ți propun, Andreea, într-o zi să facem un sondaj pe stradă, să vedem câtă lume, câți bărbați apreciază buzele mărite excesiv sau exagerat. Și o să vedem, cel puțin din sondajul pe care l-am făcut eu printre pacienți și printre cunoscuți, dacă apreciază aceste buze. Nu le apreciază, ba chiar le resping. Însă s-ar putea să intre în colimatorul unor tipuri de bărbați care urmăresc anumite scopuri. Iar femeia să cadă victimă acestei modificări pe care singură și-a produs-o, sau mă rog, cu ajutorul unei mâini iresponsabile, pentru că își pune o etichetă. Și eticheta aceea nu este neapărat una pozitivă, nu este neapărat să scoată în evidență stilul și eleganța sau cultura, ci din contra. Te vulgarizează, te plasează undeva, poate unde n-ai vrea să fii, adică la periferia societății. Deși foarte multe femei pare că nu realizează acest lucru, sau poate că meseria lor le dictează să aibă asemenea buze de păpuși din acelea de plastic sau mai rău de cauciuc. Prin urmare, atenție cu buzele. Și mai face un deserviciu această mărire excesivă de buze la persoane care nu au nevoie. În primul rând le fac tinerelor femei un deserviciu, pentru că toate încep să semene între ele, nu mai au nicio trăsătură specială, ci doar au o etichetă de botoxată, deși aici e o altă discuție, pentru că nu botox s-a pus în buze, ci acid hialuronic. Însă, datorită faptului că există similitudinea aceasta în vocabularul limbii române între bot și bot înseamnă de buze supradimensionate, și substanța botox, care prin analogie ar trebui să facă botul mai mare și atunci se spune botoxat. Dar de fapt sunt hialuronate, buze hialuronate. Frumosul este tot atât de necesar ca și utilul.